Bună, eu sunt Pinguinul Gospodar și astăzi vom face turte cu mămica mea. Ne trebuie smântână, cum îi zice, răzătoare, ulei de pentru cașcaval. Ne trebuie și cașcaval, mozzarella și ulei de porumb Ce brânză le place lor? și aluat de pizza. Făcut de noi în casă. Făcut de casă, desigur. Din Deci- făină, Din făină, apă, ouă, nu ouă, ulei și sare. drojdie. Și drojdie, da. Acum vom pune cașcaval pe astea. Nu uitați că trebuie să le întoarceți din când în când. Trebuie să le întoarceți de pe o parte pe alta. Cred că am pus destul. Să punem și niște mozzarella, nu contează ce fel de mozzarella sau cașcaval e. Trebuie să fie cașcaval și mozzarella. Acum vom aștepta până se vor face. Vă las aici cu experta în bucătărie. Le luăm, că mi-a plecat vorbitorul. Le luăm din tigaie și acum o să punem un pic de smântână și sare. Haideți să mergem. Acum pe turtă, după ce s-au făcut foarte bine, punem niște smântână și niște sare. Deși noi am mai făcut. Haideți să gustăm. Haideți să gustăm. După cum vedeți, e excelentă. Deci, dacă v-a plăcut acest episod, să dați un like. Și aici a fost Pinguinul Gospodar. La revedere!